Dar din păcate la metalele grele, de exemplu, la dioxină, în Le elimini România, foarte greu sau nu le sau elimini deloc, rămân în corp și își fac efectele și Corect. inclusiv plasticele astea în care se pune totul acum, nu mai vorbim de microplastice și să ne gândim la dioxină, una dintre cele mai puternice Se otrăvuri. transferă foarte ușor în aliment. Da, De la căldură, de la și de temperatură unde mică. provine dioxina la noi în România au rămas, deci industria să zicem că s-a mai dus, arderile astea ilegale, inclusiv tata în curte. Ardea gunoiul cu frunze amestecat cu plastic, deci se produc niște substanțe extrem de toxice care ajung în aceeași grădină în Cea mai în mare altă bucurie parte. la țară era să dai foc la un cauciuc și să-i dai Exact. drumul pe deal. Deci astea sunt niște lucruri extrem, extrem periculoase. Nu mai vorbim în București unde se încălzește lumea cu ce poate, în anumite cartiere. Dar iată că anumite substanțe toxice nu sunt neapărat puse intenționat de producători acolo să reducă populația globului sau mai știu eu ce, ci ori vin procese de producție, ori sunt produse de noi în bucătărie.